Trebuie să recunosc, tehnologia Germaniei este cu adevărat avansată. Cine ar fi crezut că într-o zi, o simplă pereche de ochelari va avea funcții atât de practice? Poate că nu i-ați văzut. Dacă ați cumpărat acești ochelari dintr-un magazin fizic, ar fi fost destul de scump. Cei cu presbiopie sunt norocoși astăzi. Cei mai noi ochelari de citit cu dublă utilizare ai producătorului nostru, pentru vederea de aproape și de departe, sunt acum disponibili. Spuneți adio ochelarilor de citit tradiționali. Acești ochelari au lentile cu autofocus și un design simplu și elegant. Sunt perfecți pentru persoanele de vârstă mijlocie și vârstnice. Îi vindem direct de la producător, deoarece scopul nostru în dezvoltarea acestor ochelari este de a extinde piața și de a construi o bună reputație. Sunt, de asemenea, cadouri grozave pentru prieteni și familie. Atenție tuturor celor care au venit pe site! Recomandarea de astăzi este pentru ochelarii de citit. Dacă cineva spune că nu funcționează bine, vă rog să reveniți și să discutați cu mine. Ochelarii de citit obișnuiți funcționează doar pentru vederea de aproape și de departe, nu și pentru vederea la distanță, și pot provoca amețeli atunci când sunt purtați. Așadar, am dezvoltat această versiune îmbunătățită de ochelari de citit binocluri inteligenți cu lentile autofocus, perfecți atât pentru vederea de aproape, cât și de departe. Și mai uimitor, acești ochelari de citit oferă protecție împotriva luminii albastre și a radiațiilor. Sunt rezistenți la abraziune și la zgârieturi și nu vă vor ameți nici măcar după ce îi purtați perioade lungi de timp. Se vând direct de la producător astăzi, eliminând profitul intermediarilor. Dacă nu vă plac, îi puteți returna sau schimba oricând. Dacă nu funcționează pentru DVS, îi puteți returna sau schimba oricând. Aveți încredere în abilitățile DVS. Faceți click pe linkul de mai jos pentru a plasa comanda acum.